Dacă până acum prima pagina ziarelor o ținea Cristi Borcea, nu? Care iată Da. și din penitenciar, nu? Devine din nou tată și da. Se desparte ba de Alina Vidicam, ba nu se desparte, ba... Mai apare o amantă, mai apare un copil... E, cine credeți că ține prima pagină acum? Nu știu că... Mihaela fost... Borcea, soția, fosta soția lui Cristi Borcea, pentru că se pare că i-a luat iubitul, logodnicul unei doamne care s-a hotărât să vorbească și vine în această seară aici. Pentru asta că e o saga de tip Dolănescu. Deci numai acolo nu se mai termină. Deci e incredibil. Adică, ok, despre Cristi Borcea te aștepți în fiecare zi să mai afli câte ceva. Exact. Nu? Despre Mihaela Borcea până acum... Știi doar că e era o femeie victima. Extraordinară. Era doamna victimă. Era o femeie, o femeie extraordinară, da. Care ce face? Care a iertat foarte multe Cristi Borcea și uite acum are grijă de avere o parte. Acum apare doamna Angela Calomfir care spune în felul următor: domnule, am și poze, vă și povestesc cum Mihaela Borcea pur și simplu mi-a luat bărbatul. Dar cine era bărbatul doamnei? Vom afla, evident. Vom afla, pentru că doamna vine să vorbească în această seară, în exclusivitate. A zis că nu mai poate să tacă și că vrea să spună aceste lucruri. Trăia cu această persoană de 6 ani de zile. De 7 ani rabdă. De 6 ani trăia cu el și a aflat că Mihaela Borcea s-au și întâlnit. Scuză-mă, când a aflat? Acum sunt eu ziaristul. Când a aflat? Eu zic că facem în felul următor. O să o poftim pe doamna Angela Calomfir alături de noi să povestească despre toate aceste lucruri. Dar până atunci, haide pentru cei de acasă să vadă cum a pornit toată povestea asta și cum s-a ajuns la această știre care pare incredibilă. Da. Cea care face acuzațiile este Angela Calomfir, o femeie rănită care spune că a fost trădată în dragoste. Pe scurt și fără prea multe ocolișuri, femeia spune că Mihaela Borcea i-ar fi furat iubitul pe Sorin Rap, un fost polițist căruia i-a fost alături mai bine de 5 ani și la bine, dar mai ales la greu. Este de necrezut. Am avut o relație de 6 ani. Am fost alături de el și când a avut probleme cu justiția, fiind închis pentru trafic de influență și luare de mită în formă continuată. E fost polițist și a stat 454 de zile închis. Acum m-a părăsit într-un mod laș, după ce l-am ținut atâția ani. Nu a muncit deloc în ultimii ani și a trăit pe spatele meu. Angela Calomfir spune că relația dintre Mihaela și fostul său iubit ar fi început încă din toamna anului 2015, când, potrivit presei, fosta doamnă Borcea era iubita oficială a lui Marian Toată, primarul unei comune din județul Arad. Mai mult decât atât, supărată, Angela susține că ar fi atenționat-o pe fosta soția dinamovistului să stea departe de bărbatul ei. Eu am vorbit cu Mihaela Borcea, dar degeaba. L-am mutat în casa ei, acolo unde a trăit cu Cristian Borcea și îl duce în concedii scumpe. Eu una nu-l mai vreau înapoi. Femeia susține că Mihaela Borcea și-a continuat relația cu fostul polițist, care ar fi însoțit-o la ziua de naștere a tatălui ei zilele trecute. De cealaltă parte, Marian Toader, primarul despre care se spune că ar fi fost iubitul Mihaelei, se declară surprins de cele auzite. Dacă este așa cum îmi spuneți, nu pot decât să regret că a luat o asemenea decizie și mai ales pentru cine. Am avut o relație de 4 ani și jumătate cu Mihaela. Atacurile fățișe făcute de Angela Calomfir la adresa ei nu au lăsat-o rece pe Mihaela Borcea. Răspunsul ei a fost cât se poate de calm și de categoric. Omul este șoferul meu. Nu am nicio relație de alt tip cu el, doar una strict profesională. Mi-a fost prezentat de cineva și l-am ajutat pentru că știam care este situația lui. Am mai mulți șoferi. Problema este că sunt o femeie cunoscută și se fac mereu speculații pe seama mea. De 5 ani sunt un om liber și nu e cazul să fiu implicată în asemenea scandal. Îmi văd de copii, de sănătatea mea. Zilnic îmi fac perfuzii, iar sâmbătă am revenit în țară după un tratament de o săptămână la o clinică în Viena. N-am timp de prostii. Angela Calomfir, femeia care o acuză pe Mihaela Borcea că i-ar fi furat iubitul, este în această seară aici. Ați văzut, Mihaela Borcea spune: domne, e doar șoferul meu, dar vedem cum stau lucrurile în această seară. Bună seara! Bună seara! George Stanca a rămas cu noi, este ziarist, da. Scrie la Click, mai ales că ultima declarație a fost dată de Mihaela Borcea, chiar în ziarul Click, am văzut. Da. Vă rog frumos să luați un loc. Nu, pește. Sărut mâna! Bună seara, domnule Mărățin. Declarația de acolo: Mihaela Borcea mi-a furat iubitul, va aparține și este adevărată 100%. Este prima dată când sunt în fața oamenilor să vorbiți deschis despre acest lucru. Dacă cu permisiunea dumneavoastră îmi permiteți să fac o glumă, nu l-a furat, că nu este batistă și nici o cămașă. Probabil că l-a sedus. Da, doamna Mihaela Borcea spune: domne, e șoferul meu. Domnul meu, asta ați văzut în urmă declarația cu o lună, de mai devreme. În urmă cu o lună de zile. Haideți să povestim. Cum ați aflat și cine e domnul? De cât timp sunteți împreună? Păi da, este foarte mult să avem încep timp să povestesc. Deci, cu mult timp în urmă, am găsit o fotografie pe net de la un eveniment. Am recunoscut fundalul pe 15 mai 2015.
Pur și simplu întâmplător am găsit poza, da, pe Facebook-ul lui. Nu știa, el nu știa că eu știu lucrul ăsta care Facebook, pentru că de când s-a eliberat din penitenciar, de pe data de 8 ianuarie 2013, când a venit acasă, el și-a făcut Facebook. Bineînțeles, stați că m-am mințit. Deci iubitul dumneavoastră a fost în penitenciar. Ce a fost în penitenciar. Închis. Deci, sunt cu el din 2010, din 16 septembrie. Dar o să vedem și noi imediat poze cu, da, lui, mai ales că l-ați și surprins cu Mihai Laborcea. Da, este un bărbat frumos, un bărbat deștept. Sunteți din 2010 cu dumneavoastră. Cu el, da. Nu știu de ce a făcut lucrul ăsta, ce l-a împins să facă lucrul ăsta, să aleagă în felul ăsta. De ce a făcut pușcărie? Mă surprinde. Doamne, iertați-mă că vă întrerup. Vă rog. Se pare, luați-o ca o glumă, da, că aveți o cultură cinematografică foarte redusă. În toate filmele, nevestele de miliardari se combină cu, cu șoferul. Eu nu înțeleg ce vă... Cu portarul, nu? Ce vă... Și șeful cu secretara. Și cu bodyguard. Și șeful Prințesa cu secretara. De Monaco are un copil moștenitor. Cu scuzele de rigoare, domnul Stanca. Domnul Stanca, stați să aflăm aici, da, că e interesantă, da, povestea. Deci acolo sunt oricum niște poze, le povestim imediat cu iubitul dumneavoastră, da? Da, probabil. Că nu vă interesează modul în care ne-am cunoscut. Trecem, da? Peste. Trecem peste 2010, telenovela începerii poveștii mele de dragoste cu acest 2010, domn. Sigur că da. Dar de ce a fost, da, reținut? A făcut... După... Deci în 2010, în 13 martie 2011, a fost arestat de DNA pentru infracțiunea de luare de mită în formă continuată. Bun. Asta e eliberat atunci, după 30 de zile, cu... Bun, avocații asta... de rigoare, cu nu știu ce s-a întâmplat atunci, după care în același an... Dar și fost condamnată? Nu, așteptați, asta este un aspect. Cam văzut în ziare, da, că ziceau și așteptați. De că a fost, deci, condamnată. Ăsta e un aspect, primul aspect în care el a fost arestat. La a doua arestare a dânsului s-a întâmplat pe 1 noiembrie 2011. Era o reclamație veche dinainte de a se cunoaște cu mine. Făcuse niște promisiuni unor persoane. Spus, da, am înțeles, dar nu vreau să intru în detalii. Astea vă spun detaliile. Omului. Pentru ce s-a întâmplat, de eu am fost inclusă în dosarul lui la DNA. Am înțeles, pentru că l-ați favorizat. L-am favorizat. Adică l-ați iubit atât de mult încât l-ați ascuns. Încât n-am fost în stare să vorbim. Nu l-am ascuns nicăieri. V-am spus că are 1,90 m, nu e Batistă. Nu ați spus nimic despre ce a, da, făcut. L-ați protejat. Ce a făcut? L-am protejat. Nu am protejat. Foarte frumos. Pentru că nu știam despre ce este vorba, domnul Măruță. Da. Fapta care a fost la DNA a fost cu totul alta, deci nu aveam la cunoștință despre, perfect, ea. Mi-a ascuns această chestie. Și mi-a ascuns această, da, chestie. El când s-a cunoscut cu mine, nu mi-a spus că a luat de la cineva vreun bun sau ceva, perfect, pentru că nu a luat. Da, eu știu că nu a luat. Șoferul, poate are dreptate, e șoferul Mihai Laborcea. N-are cum să fie șofer, domnul meu, are două facultăți, e comisar. Cum să fie șofer? De păi moment de 6 ani stă cu mine acasă. Prin intermediul cumătrului lui, sau știu ce este, rudă, i-a botezat fetița domnul Cristian Sabac și la un eveniment, știu eu, mai deosebit, în care nu cred că participă toată lumea, a fost și el invitat. Și acolo s-au cunoscut, scurt pe doi. Mi-este egal dacă nu recunosc. Nu înțelegeți că nu recunosc și de asta mă aflu în fața dumneavoastră acum? Da. Pentru nerușinarea și nesimțirea și tupeul fantastic care l-au. M-am dus la doamna Borcea. Dar el v-a spus, domne, vreau să te părăsesc, am nu mi-a spus pe domnul Măruță. Nu, păi asta vroiam. Păi nu trebuia să-mi facă. Domnul, ba da, cum să nu aibă? Suntem copii, toată lumea asta e proastă și el e deștept. Până doamna acum nu l-a cunoscut. Cu domnul Măruță, nu l-a cunoscut și ieri este șoferul ei? De ieri este șoferul ei? Cum se poate așa ceva? Deci vii în fața mea și spui, nu-l cunosc acum o lună. Nu-l cunosc, doamnă, pe soțul tău și dacă vrei să știi, sunt frumoasă, am bani și pot să-mi iau orice bărbat, dragă. Asta a spus Mihaela Borcea. Da, Mihaela Borcea, da, mie în față, da. Pe, în birou, la ștrandul ei din păi, Dumnezeu, din Crângaș. Dar a fost căsătorită cu dumnealui. Are vreo importanță peticul ăla, păi, portocaliu de 6 ani? Că poate el n-avea nicio obligație față de dumneavoastră. Cum să n-aibă moral? Moral, domnul Măruță, copii că am cărat câte 50 de kilograme de mâncare copii la pușcărie, 454... De zile? Secunde, da. Vă... Copii aveți? De ce trebuie să am copii ca asta e o relație cu cineva? Nu. Doamnă, cu ce v-am deranjat? Nu. Mii de scuze, lăsați-mă să vorbesc, da? E foarte, da, supărată, doamna. Păi da. Să trebuie să ai copii? Credeți că un bărbat stă cu tine, doamnă, că ai copii? Păi m-am despărțit de bărbatul meu și aveam o căruță, doamnă, de copii și m-a lăsat. Doamnă, prea mult pentru o întrebare. Ok, atunci, dacă vorbesc prea mult, atunci... Nu am o întrebare tendențioasă, nu. Atunci, nu, dar ce trebuie să ai copii dacă ai o relație? Eu am avut o relație superbă cu băiatul ăsta, cu bărbatul meu. Așa, așa se spune la români. Da. Dar nu am cum să mă cunun. Nu vreau să mă cunun cu nimeni. Bun, am înțeles. Dar haideți să o luăm așa pe rând. Cum nici Mihaela Borcea mi-a zis că ea nu se cunună cu Marian Toader.
Bun. Aia ce sunt proastă să mă cunun? Păi zic că ați avut o relație de 4 ani jumate. Cu domnul ăsta. Cu domnul Toader? Nu, îi zic. Domn primar, da. Nu, cu domnul... Sorin Drap. Da. Soțul. Da. Așa. Nelegitim, da. Nelegitim, da. Amantul, da. Sau ce vrea ea să creadă. Ați stat 6 în aceeași... ani în aceeași casă, în casa mea, domnul Măruță. Are hainele la noastră da, casă? Da, domnul Măruță, da. Veniți și vedeți hainele în șifonier. Știe toată lumea, toată lumea, toți prietenii lui. Nici n-a fost niciodată vorba de, cum să vă spun eu, ca el să stea într-o... Ne-am mai certat, adevărat. Eu nu mint, domnul Măruță. Da, vă cred. Eu sunt în stare în momentul ăsta, în fața țării mele, să-mi asum dacă am vreo greșeală, da. Orice vor ei să mă învinuiască, că am fost amenințată înainte cu 5 minute. Că mă arestează, că o să-mi ia nu știu ce, că mă hărțuiește, că are doamna Mihaela Borcea bani mulți și mătură cu mine pe jos și așa mai departe. Tot ce se întâmplă de am ajuns în fața dumneavoastră, la momentul în care am vorbit cu Mihaela Borcea, nu aveam nicio fotografie, domnul Măruță. E, dar ce ai poze cu mine și cu Sorin? M-am gândit, zic, măi, zic, femeia asta crede că toată lumea e proastă. Bine, draga mea, nu am poze. Cum să am? De ce să mint că am poze? Și v-ați dus peste ei. Aici vedem două poze peste care ei, arată că erau mai mulți oameni acolo. Era la evenimentul tatălui ei, era ziua tatălui ei. Deci tatăl Mihaelei Borcea. Da. Mănâncă șoferul cumva greșesc cu patronul la masă? Eu nu mănânc cu femeia de servici. Scuze, vă rog. Din am bun înțeles, simț, da. Odată de două ori beau o cafea, mănânc un sandwich cu muncitorii mei sau cu femeia de servici. Dar niciodată la ziua lui mama, Dumnezeu să o odihnească, n-aș fi putut să aduc șoferul, sclavul știți meu, care îl trimit să-mi ia pâine. Acum, și să-mi ia nu știu nu ce sunt toți sclavi. Nu sunt. Vorba vine, deci, milioane de scuze pentru toți oamenii eu care muncesc. Știți cum e, da? Te apropii, e omul în care ce te ține viața. Te apropii în pat, unde te apropii, domnul, nu știu, domnule, cu șoferul? Viața în mâini, adică... Te apropii în pat, nu știu unde te apropii. Și poate l-a pus la masă, v-ați dus peste ea acolo. La care masă, la domnul meu? I-am pus în ziua în care am fost la Mihaela Borcea, i-am pus telefonul cu mesajele lui bărbatul meu că venea de la Sibiu. Sâmbătă sunt pozele acestea făcute? Sâmbătă pe 2 aprilie, da. Am fost anunțată de acolo, din adunarea ei, prietenii ei, de-aia a ieșit pe post. Mm-hmm. Că a fost revoltată. Bun, acolo, da? În poză încercuită este Sorin. Nu, cu Sorin e cu mâna, am înțeles. Nu, este cineva care și-a dat seama ce fac. Că vreau să fac poze. Că am intrat într-un salon la Doi Cocoși. Da? Deci asta este a doua poză. Când ea s-a ridicat de lângă Sorin de la masă și s-a întors cu spatele și a fugit. Da, sau a plecat, n-a fugit. Și când v-ați dus, deci era ziua tatălui Mihaelei Borcea. Da, domnule. Și v-ați dus peste ei? Nu m-am dus peste ei. Pur și simplu cineva mi-a zis, vino Angela, că de 10 minute... Această femeie a intrat cu bărbatul tău în restaurant la Doi Cocoși. Lucrează împreună, doamna Angela? La ce? La vreun ciorap? La ce să lucreze? Știu, mă scuzați acum de remarcă. Dar la ciorap? Ceva, s-ar putea păi să vă deranjeze chestia asta, dar poate domnul Sorin nu vă mai iubește, v-ați gândit? Voilà, să-mi spună, dragul meu, domn. Dar nu v-a zis? Nu mi-a zis. Păi uite acum, uite telefonul acolo, să vezi că îmi scrie mesaje, că mă iubește. Nu pot să cred. Pe cuvântul meu de onoare. Haideți că vedem pe o să vă arăt telefonul, să vedeți. Și atunci poate n-are nimic de cu Mihaela Borcea. Ba da, domnul meu. De ce ziceți? Este un bărbat sexos. E un bărbat sexos. Din cauza asta are. E foarte frumos. Câți ani fără aveți? Cuvinte. Câți ani aveți? 28, în câmpul muncii. Am înțeles. Perfect. Da? Mulți perfect. Da? Nu, da, eu vreau să vă întreb, pentru că îl iubiți foarte mult. Da, îl iubesc foarte mult. L-am iubit foarte mult. Îl mai iubiți? Nu. De sâmbătă nu mai vreau să-l văd, indiferent de ce sunt. De sâmbătă de ce credeți simt? Că ați dormit o noapte și nu-l mai iubiți. V-ați trezit fără dragoste. Adică l-ați iubit atâta timp, îl iubiți, adică nu v-ați trezit a doua nu zi. Nu l-am iubit, domnul Măruță, e viața mea, înțelegeți? L-am divinizat. Adică nu ați să sunteți la televizor că luptați pentru el. Este un bărbat bun. Pentru iubirea mea, pentru 6 ani ai mei am luptat. Păi, doamne, dar poate pentru lacrimile care le-am vărsat 454 de zile și am stat singură, fără niciun prieten lângă mine, să-l caut, să muncesc și să-i pun avocat și să-i duc pachete, să nu simtă niciun greu. Că am realizat ce șoc a fost pentru el, din ce a dar fost... Dar v-am mulțumit, presupun, domnul meu. Da, a zis că am venit la pușcărie ca să mă plimb, că și așa n-aveam ce să fac. Acum, pe cuvânt de onoare, așa, ăsta a fost replica. Nu, eu a zis, dacă draga vrea, mea, Sorin, mai căutat... Domnul Sorin, dacă vrea să intre în legătură directă cu noi, poate să o facă. Nu, poate să intre în altă parte, în legătură cu Mihaela Borcea să intre. Nu, că eu ieri l-am anunțat. Ceva. Să mă întrebe pe mine ceva? Ce i-ați zis ieri? Ieri am spus, băi, m-a sunat cineva de la Click da. Să dau aceste poze și n-am vrut să le dau. Bun? N-am vrut. Am zis că mă gândesc. După care... Mă sună fata înapoi și îmi spune: domnule Angela, da, Mihaela Borcea a zis că este șoferul ei, soțul dumneavoastră. Am dat și noi declarația, exact. Îl sun și îi spun: dragă, vezi că... Doamna Mihaela Borcea, dacă vreți să intrați în direct, vă așteptăm, aveți numerele noastre de telefon, putem să... Să mă contrazică să dacă n-am fost la ea și mint ceva nu, și dar greșesc poate ceva. Poate chiar zice, domnule, șoferul meu, adică de ce nu dar chiar nu cred, domnul meu, mănâncă cu șoferul și până ieri nu l-a cunoscut pe Sorin, domnule. Ah, și poza cu BMW-ul?
Poza cu BMW-ul, știi ce este, nu, când se urca Sorin la volan? Nu, cum nu? De pe România TV. Făcea casting, dădea probă de lucru când Sorin. Când au dat poza, că n-am... Vă arăt eu, este în telefon. Dădea probă de lucru lui doamna Mihaela Borcea la 12 noaptea sau 10 noaptea. De la, magazinul sau ce are doamna coafor în Floreasca, care? Până la următorul semafor pe Sorin, care conduce de 30 de ani, să dea o probă de lucru ca să-l angajeze șofer part-time. De asta, păi asta este explicația. Păi se dă probă pentru șofer. Cum? La vreun hotel eu mă gândeam să-l fi dus direct. Că n-ai cum să-i rezici un bărbat ca Sorin. Oh, voilà! Dacă îl dezbrăcat e și mai grozav. Pe cuvântul meu de onoare. De ce sunt aici? Că merită să lupt pentru el, nu? Dai un bată, nu-l mai ai. Sau stai la spate după aceea. Îl iubiți tare. Foarte tare, da. Da, chiar nu-mi este rușine de asta să-și asume relația. Adică, poate domnul nu mai iubește, doamnă. Domnul meu. Doamna Angela, poate el acum... Dragul meu, domn, aseară a fost la mine și ne-am bătut ca chiorii, poftim, amândoi, eu am sărit prima, nu este el de vină. Eu am sărit la bătaie la el, a stat, i-am tras una, l-am scuipat, l-am zgâriat, am înjurat, după care mi-a tras și el, vă dați seama, asta, că trebuia să... Violența în familie este normală la familiile de români. Nu am evoluat cu nimic. Dumnezeu, nu. Nu am evoluat cu nimic în 25 de ani. Să nu încurajăm chestia asta. Adică... Nu am încurajat, dar deci v-am spus ce s-a întâmplat. După ce l-am sărit de nervi, de supărare, că nu recunoștea și îmi spunea că eu trăiesc cu Marian Toader. A, îți scrie idiotul ăla. Marian Toader este primarul... Soțul lui Mihaela Borcea, care a trăit, dacă a trăit sau nu, dacă, că n-au fost morți, au trăit. Omul care a trăit cu Mihaela Borcea... Care a avut o relație... 4 ani de zile, așa spune presa. 4 ani și jumătate cu Mihaela Borcea. Și, domnul Marian Toader e un om distrus, primar. Credeți-mă. A iubit-o foarte tare pe Mihaela, mi-a spus. Mi-a spus, zice, doamnă, cine au făcut nenorociți ăștia? Jumate din primar sunt la DNA, jumate sunt drăgostiți. Doamne, cine au făcut nenorociți ăștia, doamnă? Ne-au călcat în picioare, doamne. După care Sorin a tras concluzia că sunt manipulată de acest domn pe care nu-l cunosc. Poate chiar, doamnă, eu sunt manipulată? Poate, nu, poate Sorin chiar vă iubește și poate dumneavoastră doar aveți nebunia și scenariul în cap că el trăiește cu Mihaela Borcea. Acum, sincer, păi trăiește cu Mihaela Borcea. Borcea, e frumoasă Mihaela Borcea, e tânără, da, fața și corpul o strică. Fața și corpul o strică. Nu, domnul meu. Păi am spus că e frumoasă. Trebuie să mai umble la niște chestiuni. E o femeie care e singură, care... Săraca și cu 3 copii, nu-i așa? Nu, e o femeie care nu e implicată într-o relație. Da, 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 e liberă. Păi și nici Sorin, a fost cu... Asta a fost replica ei. A zis, dar ce are acte cu Sorin? Are vreun act? Mi-a trimis vorbe prin diferite persoane. Până să apară poze. Da, foarte rea, domnul Măruță. Sunt dezamăgită, pe cuvânt de onoare. Deci, doamna, când m-am dus la dânsa, cred că avea câteva zeci de nopți, de sute de nopți de amor cu soțul meu. Se uita la mine, mă măsura și a zis, doamnă, sunt o femeie modestă, simplă. Nu sunt amărâtă să n-am ce să mănânc, că nu mănânc cu 10 linguri. Dar zic să vă vedeți de viața dumneavoastră, de familie. Împăcați-vă cu domnul Marian înapoi, că suferă cumplit primarul din cauza din dumneavoastră. Primarul Zăbreni. Din Zăbreni în Arad. În Arad, domnul Măruță, da. Vin alegerile acum, în loc să se concentreze domnul primar la alegeri. N-are cum, că are dosar la DNA și domnul Marian. Poftiți? Are dosar la DNA la ce alegeri? La alegeri la penitenciar? La ce să mai umble și ăsta, Toader? Păi are cu evaziune fiscală de 3 milioane de euro, ceva, nu știu, ceva da, de genul ăsta, nu ce știu. Să zic, săracul de el. Da, deci nu, nu are ce, unde să mai, ce să aleagă. Că ce a ales, a ales praful. Și de relație și de funcție. Iar pe 6 mai, n-a avut noroc în dragoste, da. Voilà. Era eu o chestie, da. Pe 6 martie a fost la un eveniment cu domnul Toader. Ca să salveze aparențele, doamna, mințindu, mi-am trimis o scrisoare lui domnul Cristian Borcea. Da. Mi-am permis lucrul ăsta, cu scuze, milioane de scuze. Cine a zis Cristian Borcea? Cine a trimis scrisoarea? Eu, domnul Măruță. I-a trimis lui Cristian Borcea? Domnul Cristian. Vedeți că soția dumneavoastră întreține relații sexuale cu soțul meu. Noi suntem țigani. Vedeți dacă vă convine să intre un țigan în familia dumneavoastră. Noi suntem oameni amărâți, suntem oameni prăpădiți, pârliți. Și v-a răspuns Cristi Borcea? Mi-a răspuns prin avocatul care l-am trimis acolo, pro bono, că n-am plătit, vorba bine, că să stau liniștită, că totul este sub control și că îmi promite că o să se liniștească.
O să rezolve problemele. Ce viață agitată. În ce privește, da? Haideți că revenim după publicitate, încercăm să vorbim cu Mihaela Borcea, o femeie care își asumă lucrurile pe nu care le face. Nu își asumă nimic. Nu-și asumă nimic. Din moment ce spui că nu-l cunoști și după aia spui că e șofer. Eu o cunosc și știu că e femeie discretă. Nimic nu este ceea ce pare. Știu că e femeie discretă care își asumă lucrurile. Păi a fost discretă până i-a prins paparații cu BMW-ul și eu cu pozele la doi cocoși. Au făcut, au încercat. Pozele alea nu arată mare lucru acum, sincer. Domnul meu, dar ar fi trebuit să-i surprindă în hotel, în cameră. Cum credeți dumneavoastră? Era mai evident. Dacă aveam bani, îi surprindeam și în hotel. Cu mașina, nu? Asta e poza cu mașina. Da, domnul Măruță, dacă aveam bani, pe cuvântul meu de onoare, îi surprindeam și în hotel. Poftiți? Poza asta cu mașina, ce? Poza asta cu mașina, Sorin se urcă la volan. Păi șofer. Păi dădea proba de lucru la X5 și ea se urca în partea dreaptă. Să vadă dacă îndeplinește condițiile să ducă mașina 50 de metri. Păi dar nu-i șofer, adică doar nu transportă mașina. Păi știu eu din comisar să a făcut șofer să... altă aberație. Să-și crească fetele. Care fete? Că soția lui, a doua soție, este o doamnă desăvârșită și a crescut singură fata. Da, nici de cum cu ce duce el acum acolo. Stau să mă gândesc și luăm publicitate. Dacă nu puteți să luați altceva afară de publicitate? Mulțumim. Vreau să vă spun că, Sorin, soțul dumneavoastră, gândiți-vă ceva. Mă rog, iubitul pe care îl iubiți, omul pe care îl iubiți, gândiți-vă la ceva. Dacă se făcea taximetrist, câte poze apăreau cu diferite femei? Ce făceați? Dar nu este taximetrist. Dacă era taximetrist, îl lua mama. Eu vă întreb ceva, dar nu vă supărați. Îl lua maica mea, eu nu-l luam de bărbat. Nu vă supărați pe mine. Nu mă supăr, dar dacă era taximetrist... N-ați făcut pentru bărbatul ăsta și practic nu acceptați că o poate... O obsesie? Da, poate nu acceptați că nu vă mai iubește și el poate vrea să-și vadă de viața lui. Dar de ce nu-mi spune? Băi, nu te iubesc, nu mai vreau să stau cu tine. Te rog frumos, îmi dai bagajele, bine, nu mi le dai să rămână din momentul adică ăsta. Toate hainele noastre. Da, domnul meu, 90% din ele. Că între timp și-a făcut altă garderobă. A fost și el pe 28 la Pandorf, dacă doamna a fost la tratament. Adică seară spuneți că a fost la dumneavoastră, adică treci. Păi a fost. Da, trește și cu mine și cu doamna. Cum? Păi de asta face de atâta timp de zile. Doamna a fost supărată, de aia s-a dus cu domnul Toader pe 6 martie la eveniment. Că i-am arătat mesajele soțului meu. I-am zis, potolește-te! Haideți că încercăm să vorbim și cu primarul după publicitate. Oameni buni, rămâneți cu noi. Dragostea învinge. Da, greu de învins. Vorba lui, greu de învins. El este greu de învins. Revenim după publicitate, domnul Sorin... Vă așteptăm dacă vreți în direct. Să-și doamna... facă apariția, că e o plăcere, e o frumusețe de bărbat. Trebuie să vină și să-și manifeste sentimentele și el și ea. Dar, dom'le, indiferent dacă nu-ți pierzi viața, nu-ți pierzi nimic. Da, mă, o iubesc pe femeia asta, n-are importanță cum arată, cine e, cum e. Și vreau să-mi petrec viața cu ea, nu știu cât. Că nu ești legat cu sfoară de nimeni și asta e. Ați fost pătimașe în viața dumneavoastră. Foarte tare, sunt pește, șefă de acvariu. Peștii sunt șefi. Șefă de acvariu. Da, așa se spune la zodia pești, da. Dar știți că și pești este de mai multe modele. A nu se înțelege? Nu, sunt mai multe. Substituții de la nu, sunt pești răpitori, sunt pești... Domnul meu, peștii sunt și de ape curgătoare și, că este semnul ca și la gemeni, în dublu. Revenind da? După publicitate, deci mă ceartă doamna Urania că mă bag unde nu fierbe oala cu astrologia.